Salut! Un principiu interesant care a apărut în perioada aceasta pe internet, acest sistem de Lego plutitor, se pare foarte interesant. Cum mie îmi place Lego, nu m-am putut abține și am făcut și eu unul. Cam tot așa în echilibru stă și viitorul nostru și cred că ține doar de noi cum o să-l construim. Ca și în acest principiu, totul stă în puțin echilibru și multă informație, pentru că doar cu multă informație, bine, aici a fost puțină informație, am reușit să fac acest lucru foarte inteligent, dar de o impresie drăguță, nu? O să vorbim astăzi, iată cum poate cădea acest echilibru foarte ușor, mai ales dacă vorbim despre bani. Știm foarte mulți că echilibrul financiar, mai ales în această perioadă, este extrem de instabil și o să vorbim astăzi despre aur și investițiile în aur. De ce despre aur? Pentru că se spunea că acum este noua monedă. Noua monedă îi spune de ultim resort. Și spun piețele financiare, o monedă de ultim resort în această perioadă în care toate acțiunile, monezile, toate valutele, practic, scad pe piața financiară și trebuie să căutăm o zonă de siguranță în care oamenii pot face investiții sigure și în care știu că nu se va devaloriza banii lor în următoarea perioadă. După toate previziunile și recomandările specialiștilor, se pare că investițiile în aur ne vor aduce câștiguri chiar și în această perioadă și se pare că de la prețul actual de $1.600 per uncie, uncia fiind unitatea de măsură a aurului la nivel internațional, până undeva în august-septembrie se preconizează că o să se dubleze. O să ajungă undeva în jur de $3.000 uncia, ceea ce ar fi fantastic, mai ales pentru cei care reușesc să investească în această perioadă. Și vreau să vorbim un pic și despre ce înseamnă de fapt aurul pe piața monetară și pe piața internațională. Aurul n-a fost atât de valoros cum îl vedem acum și o să vă dau câteva exemple. În 2008, deci la criza anterioară, dacă pot să-i spun așa, la ultima criză financiară, de mari proporții, o uncie valora $600 față de acum care este $1.600. Iată cum un produs poate acum vi se pare foarte valoros, în 2008 nu era atât de valoros, diferența era uriașă, probabil că mult mai multe persoane puteau investi în această valoare. La $600 uncia, o uncie apropo are 28 de grame, $600 nu era chiar o valoare atât de mare. Poate nici salariile și veniturile nu erau la fel ca acum, dar diferența între veniturile din 2008 și cele de acum nu s-au dublat și în niciun caz nu s-au triplat, cum s-a întâmplat cu prețul aurului. Așa că, deci aprecierea este destul de mare din 2008 până acum și acum se preconizează că până la sfârșitul anului s-ar putea să se dubleze din nou, ceea ce e un semnal că ar fi bine să ne îndreptăm atenția către această valoare și poate să investim lichiditățile care le avem în această perioadă sau să facem o schimbare de portofoliu, cum se spune, și să vindem sau să scăpăm de anumite acțiuni toxice sau mai puțin profitabile sau care știm clar din informații diferite că or să scadă în valoare, să scăpăm de aceste valori neprofitabile și să trecem la investiții în aur. O să vă dau câteva exemple ce înseamnă și aceste rezerve la nivel global și anume cam cât aur dețin țările cele mai industrializate din lume. Și avem aici pe locul 1, este surprinzător, America. America are 8.133 de tone. Nici nu știu dacă să zic că sunt multe, sunt puține, să calculezi o chestie care nu o vezi niciodată și să faci o apreciere că este mult, că e puțin, e foarte greu. 8.100 de tone
La nivelul Americii mă gândesc că nu pare foarte mult. Acum se și spune că este cea mai mare economie a lumii. Practic ne așteptăm China să fie pe locul 2. Conform acestui tabel nu este pe locul 2, ba din contră este pe locul 5 cu doar 1054 de tone. Am citit că totuși China importă foarte mult aur și cumpără, ei nedeținând niște resurse foarte mari de aur să-l poată extrage din propria țară. Și atunci se cumpără în cantități destul de mari. Dar să vedem, pe locul 2 este Germania cu 3000 aproape 400 de tone, ceea ce acum înțeleg de ce se spune că Germania este o economie puternică. Și poate nu doar la nivelul comunității europene, la nivelul întregii lumi. Pentru că această rezervă de aur le garantează un joc al banilor și al finanțelor deținute de ei ca stat. Și atunci, în momentul în care vrei să garantezi un împrumut sau vrei să faci diverse investiții, această greutate de aur deținută fizic în Germania poate fi o garanție. Poate fi o garanție pentru diverse investiții, împrumuturi și așa mai departe. Pe locul 2 este Italia, care știm foarte bine, sau dacă nu știți vă spun eu, au foarte multe datorii. Au avut și mai multe datorii prin FMI, criza a afectat foarte tare cea din 2008 și iată totuși că cu aceste rezerve de aur de 2450 de tone, se pare că au putut să susțină aceste împrumuturi. Franța, pe locul 4 cu 2435 de tone. China, cum v-am spus, e pe locul 5, 1054 de tone. Mi se pare, totuși, s-ar putea să nu fie atât de reală informația din China, mai ales că, după cum știm, comuniștii nu prea dau informații foarte concrete. Cu COVID-19 a fost aceeași situație, nu știm nici câte victime concrete au fost, deci de ce am crede și aceste valori. Elveția pe locul 6, Rusia, surprinzător, doar 918 tone. Mi se pare că e aceeași discuție ca în cazul Chinei. Nici acolo nu știm exact cum stau lucrurile, cât se deține de fapt. Acum, domnul Putin dă și el publicității cam cum îi convine. Japonia, Olanda și India pe ultimul loc. India 557 de tone, cu toate că India, la nivel global, este cel mai mare consumator de aur. Adică populația cumpără foarte mult aur, la ei este și o tradiție, la nunți, la diverse evenimente de genul acesta, să se poarte foarte mult aur. Chiar dacă au, chiar dacă nu au posibilități, aurul pe mirese și așa mai departe, persoane importante, denotă o anumită statură și așa mai departe. Și atunci aurul este cumpărat în cantități foarte mari. Și încă o informație drăguță, să știți că la nivel mondial 40% din aurul existent este reciclat. Se pare un procent bun față de alte metale, nu? Bun. O să vedem cum a evoluat un pic acest aur în toată această perioadă. Și iată, avem aici un tabel, un grafic. 23 mai 2019 era 1152 de dolari uncia. La numai un an de zile, adică în această criză, unii spun viitoare criză, a ajuns aproape la 1608 euro. Scuze, cred că am zis dolari prima oară, e vorba de euro în acest tabel. Așa putem să schimbăm, dar mă rog, hai să dăm pe dolari ca să știm cum stăm. Sunt o grămadă de site-uri care prezintă aceste date, ele sunt date publice, nu e niciun secret. Deci avem 1275 de dolari mai anul trecut și aprilie 23 aprilie anul acesta 1700. A crescut serios și uitați-vă, de exemplu, aici a fost o mică scădere de la 1600 pe 6 martie, a scăzut la 1494 pe 23,
cum a scăzut toată bursa, după care, bineînțeles, când lumea a văzut că nu prea are ce să-și mai pună banii și să nu îi pierdă, a început să crească și a ajuns în 16 aprilie la $1.700. De-aia vă spun că s-ar putea să avem această surpriză într-adevăr și în august-septembrie, cum spun specialiștii, acest preț să crească foarte mult. Deci eu vă recomand, pentru cei care mai au lichidități sau pot face rost de bani din alte surse, și apropo de surse, se pare că piața imobiliară o să întâmpine niște schimbări în următoarea perioadă. Asta e părerea mea personală. Am lovit la valieră. Deci asta e părerea mea personală despre piața imobiliară. Eu aș vinde în această perioadă, dacă aș avea mai multe proprietăți, aș vinde cel puțin una din ele pentru cash-ul acumulat de acolo, cu care aș putea să investesc în altceva. Pentru că piața imobiliară sigur va scade în următoarea perioadă, cum a fost și la cealaltă criză din 2008, când prețurile erau foarte sus la piața imobiliară și au scăzut cam la jumătate. Deci eu zic că într-un an, un an jumate, piața imobiliară, dacă se va menține acest trend descrescător al investițiilor și a banilor de pe piață și acestei crize COVID, cred că piața imobiliară va scade foarte mult și atunci e bine să ne punem deoparte acești bani investiți acolo. Vă recomand să vindeți în această perioadă unde prețul este mare, pentru ca să nu pierdeți mai târziu foarte mult din valoarea lor. Și una din sursele în care ați putea să investiți, cred că este aurul. Mi se pare o treabă bună și totuși nu uitați că eu sunt doar un sfătuitor de pe YouTube, da? Bun, apropo, am aici un carnețel pe care îmi notez chestii. Încă folosesc carnețel de hârtie. Mi se pare foarte practic decât notițele pe telefon. Îmi place mie să simt hârtia, să scriu, să tai, să șterg, să fac diverse chestii. Și mai ușor de urmărit. Parcă e mai plăcut totuși și mirosul hârtiei e într-un alt fel. Și cu cărțile la fel, nu suport să citesc cărți digitale pe calculator și pe telefon mi-e foarte greu, mă rog, citesc 2-3 pagini și cam atât. În rest prefer cărțile în format fizic și atingerea e plăcută. Încercați. Da, deci spuneam că sistemul federal zice că nu poate printa aur așa cum printează bani. Domnul Trump a spus că o să printeze bani și cred că este situația și la alte țări care pot să printeze bani. Să știți că acasă nu puteți să printați bani. Imprimanta vă recunoaște acest tip de print și se oprește. Am încercat și eu a printat doar 4 mm. Dintr-o bancnotă a printat doar 4 mm, a detectat că sunt bani și s-a oprit. Deci oricum este ilegal să faceți asta. Nu încercați să printați bani, oricum nu o să vă iasă. Deci mai bine investiți în niște aur palpabil, pentru că aurul nu se poate printa, deci e o cantitate limitată. Extracția de aur nu este foarte mare și atunci cu cât cererea este mai mare și nu se poate oferi de către piață la nivelul cererii, automat prețul va crește și puteți avea câștiguri din această valoare. Nu uitați, dacă vreți să vedeți cum se folosește aplicația eToro, o să aveți un filmuleț recomandat la sfârșit prin care puteți să vedeți cum se folosește. Am făcut un clip cu treaba asta și nu uitați să vă abonați. Puteți și pe această iconiță din colț de aici sau abonat jos în dreapta în aplicația din YouTube. Vă mulțumesc foarte mult și ne vedem la următorul clip. O zi bună!